Bună ziua! Mă numesc Irina Pavelescu și sunt consultant imobiliar în cadrul agenției New Concept Living. Datorită activității mele de zi cu zi, știu că este destul de dificil să găsiți pe cont propriu o ofertă care să corespundă în totalitate cerințelor dumneavoastră. Noi suntem aici să vă ajutăm. De aceea, vă invităm să accesați cu încredere site-ul nostru www.newconceptliving.ro, unde o să regăsiți o gamă variată de terenuri, case, apartamente, spații comerciale, de birouri și industriale, toate menite să corespundă cerințelor dumneavoastră. Dacă aveți nevoie de noi, puteți să ne apelați cu încredere și o să vă trimitem o ofertă personalizată. Ulterior, vă rugăm să ne contactați pentru a găsi cea mai bună variantă pentru dumneavoastră. În plus, vă reamintim că avem comision zero la achiziționare. Suntem aici să vă ajutăm și vă dorim toate cele bune!